într-adevăr îi dăruiai, dar nu tot ce aveai, că se simțea uneori prea neglijată. Asta s-a întâmplat de multe ori, nu doar o dată. Îți spune că totul era ciudat, dar încă îi e dor de ceea ce-a boțit pe pat cu tine. Știi, totul era mult prea bine, dar nu se putea așa. Dragostea o nebunea și îți spune că uneori te mai visează, dar în locul tău acum el o îmbrățișează. Că din când în când profilul ți-l mai vizitează, toate pozele de acolo, știi, o agasează. Îți spune că poate așa a vrut Dumnezeu, dar întrebarea grea urmează. Îți mulțumește lumea, Dane. Dacă ar fi într-adevăr așa, nu tot Dumnezeu te-a adus în viața Nu mai mea. contează viața ta pentru mine, a contat